Mulți copii îmbrăcați în costume populare, pregătiți de dans și cântece, au pășit pe scenă spre încântarea publicului care a umplut la refuz Casa de Cultură a Tineretului. Evenimentul, denumit Obiceiuri și Tradiții Populare, aflat la a cincea ediție, a adunat elevi din mai multe localități din județ spre încântarea reginenilor. Scopul este să nu lăsăm să moară ceea ce este mai scump și mai drag inimii noastre, tradiția populară, folclorul, care este un izvor de cea mai mare înțelepciune ce caracterizează poporul român. Copiii s-au pregătit temeinic pentru această zi, chiar dacă emoțiile s-au simțit pe scenă în fața spectatorilor. Însă, din câte s-a observat, ei s-au dedicat trup și suflet acestei activități. Cu datinile ne pregătim de mult, deci am avut și colinde și... Deci ne preocupă foarte mult datinile și obiceiurile strămoșești. Și cu alte ocazii, și de florii am învățat copiii colinde de florii, însă astăzi ne prezentăm cu o clacă. Diferența dintre clacă și șezătoare, deci la șezătoare am venit și cu dansuri. Fiindcă este postul mare și mâine vor fi floriile, nu dansăm, deci nu jucăm, doar cântăm și toarcem. E o clacă de tors la Lelea Nică, gazda noastră, și sper să se descurce bine copiii. Timp de aproximativ 4 ore, scena a fost ocupată de cei mici. S-a dansat, s-a cântat, iar la final, cei mai buni au fost premiați. Am avut și din Sântana, și din Sighișoara, și de la Deda, și, mă rog, din Mureș. Au fost 4 secțiuni, dansuri populare, grupuri vocale, soliști vocali și obiceiuri populare. Și pentru că au participat clasele 1-4, am dat premii separate pentru clasele 1-2 și pentru clasa a 3-a și a 4-a. Reușita festivalului a fost dată de spectacolul minunat, dar și de ropotele de aplauze la scenă deschisă. Tradiția este importantă pentru fiecare comunitate și ne bucurăm când știm că generațiile care vin din urmă vor putea transmite ceva valoros copiilor lor.